Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp, pentru că, după cum știți, a început școala de 2 săptămâni. A început bine școala 2 săptămâni și eu deja am făcut varicelă. N-am mai putut să postez mai des așa decât niște videoclipuri care nu aveau sonor decât muzică pe fundal. De exemplu, episodul 1 Sky Warriors sau Sky PvP sau nu mai știu cum era, cu ce era, mai exact. Și mi se pusese și puțin lenea pe ceafă, dacă înțelegeți. Nu mai aveam chef să filmez, pentru că n-aveam jocuri ca lumea. Și în legătură cu seria de Mirror's Edge, mi s-au pierdut save-urile când, save-urile mi s-a pierdut tot jocul când îmi ștergeam și eu tot felul de chestii de prin calculator și eu vreau să șterg doar o chestie de la el, installerul, și din greșeală l-am șters pe tot. Ceea ce chiar n-am vrut să fac, pentru că îmi plăcea jocul foarte mult și până acum cred că aș fi terminat seria. Videoul ăsta o să apară exact după ce l-am terminat, adică peste o oră sau două, pentru că o să dureze ceva sau chiar câteva minute. Nu știu, depinde și de internetul meu. Da, și ce m-a făcut să continui cu YouTube-ul este prietenul meu, Robo, care mi-a făcut o promovare și când am văzut promovarea aia am fost destul de mândru, pentru că am prieteni care îmi sunt alături și mă susțin cu adevărat. Deci voi continua cu YouTube-ul și ne vedem în videoclipurile următoare. Bye bye!